O adevărată parada costumelor aici la mine. Piruetă combinată căzută va primi o penalizare de 0-3. O lansare interesantă. Element de suplețe foarte bine executat. Wow, din nou o prindere în final foarte riscantă la Ana Gurbanova. La antrenament, exercițiul se face pe bucăți și probabil... Nu, se repetă integral. Integral. Da. Integral, păi altfel dacă nu repeți proba de concurs, cum să reziști în concurs cu emoții, cu stres, cu tot ce comportă competiția? Da, uite, un asemenea final. Da, repetat de sute de ori separat și apoi în integral. O integral, da. Pentru că altfel vii separat, când îl repezi separat, ai alt grad de oboseală și când vii după un integral întreg de 1 minut 30, ai altă forță. Costumul are motive japoneze. Da. Locul 5. Azerbaijan 26.450